Tractoraj făcut acasă. Motor de Golf 2. Radiator de Dacie pus provizoriu pentru teste. Cutie de viteză Golf pusă cu flanșă pe carcasă de ambreiaj de Passat 32B. Mitralieră volan Dacia. Casetă de direcție Dacia 1300. Punte spate Dacia Papuc, benzină. Tractorașul are sudat suplimentar provizoriu această bară. Ea trebuie prinsă în tampoane, dar momentan n-am avut timp să o fac și am pus-o provizoriu pentru teste. Tampoanele de la motor, cel de pe dreapta e tampon de motor de Dacia 1300, iar cel de pe stânga e tampon de cutie de viteze, tot de Dacia 1300. Planetara este înădită, făcute două teșituri, apoi făcute caneluri și sudată la greu, iar în partea cealaltă la fel. Aici am făcut un lagăr cu un rulment de Dacia, care la teste a rezistat foarte bine. Momentan nu mai am timp să mă ocup de el, dar o să revin cu poze sau cu filmare când o să mai fac ceva la el. Cam atât.